În liniștea unei dimineți de primăvară, printre ramurile încă reci ale pădurii, o mică explozie de culoare sparge monotonia naturii. O pasăre de doar câțiva centimetri, ușoară cât o frunză purtată de vânt, se strecoară printre crengi cu o energie imposibil de ignorat. Este pițigoiul albastru, una dintre cele mai fascinante și spectaculoase păsări mici ale Europei. La prima vedere pare fragil. Are doar 11-12 cm lungime și o anvergură a aripilor de aproximativ 17-20 de centimetri. Și totuși, în ciuda dimensiunii reduse, prezența sa domină orice grădină sau colț de pădure. Capul este acoperit de o căciuliță albastră intensă, aproape electrică în lumina dimineții. Obrajii albi sunt traversați de o dungă neagră elegantă. Spatele poartă nuanțe verzui, iar pieptul galben este străbătut de o linie întunecată. Aripile și coada, colorate într-un albastru profund, îl transformă într-o adevărată bijuterie vie. Aspectul său viu colorat îl face una dintre cele mai spectaculoase specii mici din Europa. Dar frumusețea lui ascunde și diversitate. În Europa, Asia și în nordul Africii trăiesc mai multe subspecii de pițigoi albastru, fiecare adaptată subtil mediului în care supraviețuiește. Unele exemplare au un albastru mai intens, altele poartă pe spate nuanțe diferite de verde, iar dimensiunile pot varia ușor. În anumite populații insulare, culorile devin fie mai vii, fie mai pale, semn al unei adaptări lente și tăcute la condițiile locale. Oriunde există copaci și viață vegetală bogată, există șanse mari să apară și acest mic acrobat al naturii. Preferă pădurile defoioase, unde ramurile dese îi oferă hrană și protecție, dar s-a adaptat extraordinar și în apropierea oamenilor. Poate fi întâlnit în parcuri, grădini, livezi sau chiar în zone urbane pline de vegetație. Are nevoie de copaci bătrâni, cu scorburi pentru cuibărit și de locuri bogate în insecte, semințe și fructe mici. În România este prezent aproape peste tot, de la câmpiile joase până la dealuri și zone montane mai blânde. Pițigoiul albastru face parte din peisajul fiecărui anotimp. Poate fi observat frecvent în parcurile orașelor sau în grădinile oamenilor, iar pentru mulți, cântecul lui este unul dintre sunetele discrete ale naturii cotidiene. Este una dintre cele mai comune păsări sedentare din țară și rămâne activă chiar și în cele mai reci luni ale anului. Viața sa este o continuă căutare de hrană. Primăvara și vara vânează insecte, larve și omizi, controlând în mod natural populațiile de dăunători. Toamna și iarna, dieta se schimbă, semințele și fructele mici devin esențiale pentru supraviețuire. În sezonul rece se apropie adesea de oameni și vizitează hrănitorile, unde fiecare sămânță poate face diferența între viață și moarte. Odată cu venirea primăverii, începe și unul dintre cele mai intense momente din viața acestei păsări. Pițigoiul albastru caută scorburi naturale sau cuiburi artificiale, unde își construiește adăpostul din mușchi, fire de iarbă și pene moi. Femela depune între 7 și 13 ouă și le clocește aproximativ 2 săptămâni. În tot acest timp, masculul aduce hrană și păzește teritoriul. După eclozare, ambii părinți intră într-o cursă continuă pentru hrănirea puiilor,
zburând neobosit între copaci și cuib. Puii sunt diferiți de adulți, culorile lor sunt mai șterse, iar albastrul, atât de spectaculos la părinți, este încă pal și discret. Sunt complet dependenți de adulți și își petrec primele săptămâni cerând hrana aproape neîncetat. Treptat încep să exploreze ramurile apropiate, iar după câteva săptămâni devin independenți, rămânând totuși în grupuri mici și gălăgioase. Energia pițigoiului albastru pare inepuizabilă, rare ori stă nemișcat, sare de pe o creangă pe alta, se agață cu capul în jos și cercetează fiecare colț în căutarea hranei. Este extrem de curios și surprinzător de inteligent. Poate rezolva mici probleme pentru a obține mâncare și s-a adaptat excelent mediilor urbane. Tocmai această adaptabilitate l-a ajutat să prospere într-o lume dominată de schimbări și competiție. Și vocea sa este la fel de vie precum comportamentul. Trilurile rapide și subțiri răsună printre copaci aproape fără oprire, iar sunetele ascuțite avertizează instantaneu celelalte păsări. Cercetătorii au observat că fiecare individ poate avea variații proprii ale cântecului, ca o semnătură sonoră unică. Deși este în general sedentar, pițigoiul albastru nu rămâne întotdeauna în același loc. Unele populații fac deplasări scurte în timpul iernii, iar în anii foarte reci pot apărea adevărate invazii locale atunci când grupuri mari se mută în căutare de hrană. Însă, viața acestui mic acrobat nu este lipsită de pericole. Păsările răpitoare mici îl urmăresc constant. Pisicile domestice reprezintă o amenințare în apropierea locuințelor, iar jderii și alte mamifere pot distruge cuiburile. Cele mai vulnerabile sunt ouăle și puii, care depind complet de protecția părinților. Diferențele dintre mascul și femelă sunt greu de observat pentru un ochi neexperimentat. Masculul are de obicei culori mai intense, mai ales albastrul de pe cap și aripi, în timp ce femela este ușor mai ternă. În natură însă, aceste diferențe subtile devin aproape invizibile printre umbrele și luminile pădurii. Relația cu omul este surprinzător de apropiată. Pițigoiul albastru vizitează frecvent hrănitorile, acceptă cu ușurință cuiburile artificiale și ajută la controlul insectelor din grădini și livezi. Din acest motiv, este considerat o pasăre benefică și apreciată. Dar poate cel mai fascinant lucru este inteligența sa. Își amintesc locurile unde au găsit hrană și pot chiar recunoaște fețe umane în anumite situații. Comunicarea dintre indivizi este complexă și bazată pe numeroase tipuri de sunete și semnale. Deși viața medie a unui pițigoi albastru este de doar 2-3 ani, unele exemplare pot depăși 10 ani în condiții favorabile. Totuși, specia este sensibilă la schimbările climatice, deoarece succesul reproducerii depinde direct de apariția insectelor în perioada potrivită. Face parte din familia Paridae, un grup de păsări renumite pentru inteligență și adaptabilitate. Pițigoiul albastru este dovada că natura nu măsoară puterea în dimensiuni. În spatele acestui corp minuscul se ascunde un supraviețuitor incredibil, capabil să înfrunte ierni grele, prădători și schimbări permanente. Prin energia, inteligența și frumusețea sa, transformă fiecare pădure, parc sau grădină
într-un spectacol viu, iar prezența lui, atât de aproape de oameni, ne amintește cât de important este să protejăm chiar și cele mai mici forme de viață ale lumii naturale.